Am prins un scobar acum. O să și reușesc să-l scot. Destul de frumușă. Ia, ce frumos! Ia, uitați! Lăsați-l că... Nu-mi trebuie! Am un bunic aici care a disperat să nu-l pierd. A mie îmi place așa să... Ia uitați ce frumos! Asta este. Țineți un pic telefonul așa și filmați, dar luați mâna de aici. Eu nu... A, nu vedeți. Așa, așa. Către mine, așa. Așa, perfect, perfect. Un scobar de arieș, frumos și colorit frumos are. Scobar frumos de arieș din inima munților Apuseni. Un doapte, nu? Așa. Exemplar frumos. Și dăm drumul ăsta că-i micuț. Thank you.
Bună dimineața, pescar, încă nu v-ați trezit. Eu m-am trezit de ceva timp. Am să mă duc în Apuseni la pescuit, la scobar. Astăzi o nouă aventură în inima apusenilor. Am venit încoace îndrumat de un abonat. Să sperăm că o să fie o partidă pe cinste. Nu știu exact locația, dar am să vă spun după aceea. Aici trebuie să fie. Acum am să vedem. Când se luminează, am să vin cu detalii. Urmăriți-mă în continuare pentru o partidă pe apă sălbatică, pe râul Arieș. Am găsit aici un loc, încă nu se vede că e întuneric. E o dornă mare aici în fața mea și aici se termină, începe un șipot. Am zis că pentru scobar ar fi aici zona bună, pentru că nu mai poate urca peștele atât de repede în sus și e o zonă aici unde e puțin mai adâncă și sigur se strâng peștii aici. Până se luminează am să mă pregătesc, dar întâi trebuie să fac un pic de curat, că e foarte mizerie, dar e o mizerie de 10 ori mai mare decât am întâlnit-o pe alte ape. Culmea că majoritatea mizerilor vin de la localnici, nu sunt chiar de la pescari. Cred că a fost o viitură destul de mare, că o să vedeți când se luminează. E gunoi amestecat cu crenci, cu de toate. Asta este. O să-mi strâng aici în jurul meu cât pot și după aia o să vă prezint cum pescuiesc, cu ce pescuiesc. Astăzi pescuim cu o pâine sintetică. Cred că francezii au inventat-o. Dar până atunci, haide să așteptăm să se lumineze. Eu îmi fac treaba aici cu curățenia. Ne vedem după aceea. S-a luminat suficient ca să se vadă. Asta este pâinea minune, să spun așa. În stadiul acesta îl găsiți în magazin. Și o să vă arăt acum, după ce îl tăiați, arată așa. Am să vă arăt acum cum procedăm să-l folosim. Este ca și o pâine normală, dar e uscată în prima fază. Luăm un cuțit
sau un cater, dacă aveți, e mult mai ok. Tăiem cam un centimetru, nu trebuie mai mult, poate nici atât. Ea o să aibă tendința să se sfarmă, că este foarte uscată. Așa. S-a sfârmat acum, dar nu e nicio problemă. Am să o bag în apă. Umezesc o cârpă, lavetă din asta e super, stoarcem cârpă, să nu fie foarte multă apă în ea. Punem pâinea în ea și o strângem și ea o să ia apă suficientă și după 10 minute putem pescui cu ea. O păstrăm așa în cârpa aceasta umedă tot timpul, până folosim tot. Nu e mare știință, dar este o pâine sintetică care o să vedeți stă pe cârlig, dacă nu trage peștele și nu îl agățați montura, puteți pescui toată ziua cu el. Deci asta este, așa o să fie în momentul când începe să se umezească. O lăsăm aici, haideți să facem bețele, să vă arăt și montura. Am un fir principal de 10, un forfac de 15 cm de 0,08 cu cârligul de 16, am o plută de 0,7 grame și o alică culisantă pe fir. Opritor nu i-am mai pus pentru că se oprește plumbul culisant, are în interior un plastic subțire care îi se oprește în nodul de la forfac. Asta este pluta. Un băț de o boloneză de 6 metri, o molinetă de 1000. Ca și nadă pentru momit vom folosi doar pâine normală. Localnicii de aici pescuiesc doar cu așa ceva și dacă noi încercăm și altceva, putem fără nicio restricție, dar s-ar putea să dăm greș. Dacă într-un loc este peștele obișnuit cu o anumită nadă, e mai greu să asimileze altă rană. De-aia și în momentul când pescuim la pâinea asta sintetică, e foarte asemănătoare cu pâinea asta. Când iei o bag așa în apă, o storc
în stadiul acesta l-aruncă în apă. Și atunci, normal că confuzia este foarte mare cu momeala pe care o avem noi în cârlig. Deci luăm o bucățică, nu prea mare, și rupem pur și simplu din ea. Vedeți, nu este mare filozofie. Puteți să modelați, puteți să faceți ce vreți cu ea, că ea oricum, în momentul când intră în apă, va căpăta așa o formă ca un burete. Se pune pur și simplu pe cârlig, cât de cât bine, se pescuiește și cu coaja. Ia uitați, cam așa e bobița. Să vă arăt ce se întâmplă când îl bag în apă. Deci, așa. Ia uitați, ea se umflă și capătă o formă așa de... De-aia zic că puteți să-l puneți cum vreți. Așa va rămâne pe cârlig până îl ia scobarul. Unii îl taie cu caterul, îl face, să zic așa, cu bulețe și e mult mai simplu după aia să iei câte o bucățică. Un lucru foarte important la pescuitul la scobar este ținerea firului cât mai aproape de plută. Să nu lăsăm o burtă să o ducă apa, să fie acolo 2-3 cm lângă plută, doar atât. În momentul trăsăturii să avem o reacție foarte promptă. Ia uitați, după un sfert de oră de pescuit, pâinea noastră este neatinsă. Rămâne pe cârlig, deci pâinea minune își face treaba. Doar scobarul rămâne problema noastră acum. Să-și facă și el apariția. De obicei, dimineața, la prima oră, ar trebui să sară, dacă ar fi în zonă. N-am văzut nicio săritură, nici măcar de obletă. În momentul când începe să mănânce, o să prindă mai mulți, dacă sunt în zonă. Scobarul este un pește care umblă în cârg, foarte rar umblă singur, de obicei doar exemplarele mai mari sunt solitare, restul vin în gașcă și când începe să mănânce și prins mai mulți. La scobar când prins, când nu prins. Începe toamna să-și intre în drepturi, începe să ningă cu frunze. Schimbă haina. Frumos se bate. Pescuitul la scobar e unul de finețe și de adrenalină. Și dacă nu sunt scobarii foarte mari, dar e frumos.
Nasoso. Avemo scopore la cuore. Frumos covar. Îmi scoboarem frumușel să vină la mincioc. Atât. Iată.
Dar mai aici unul. Simte ploaia, se schimbă vremea și influențează foarte mult peștii. Început un pic să tragă mai repede, la vreo 15 minute așa. Mai avem unul. Rămas liber agățat. Din păcate, astăzi n-am mai avut aceeași vreme ca și ieri. Ieri a fost frumos, cald, ne-am bucurat chiar din plin de soare. Astăzi a fost înnorat, acum a început ploaia, trebuie să mă retrag. Oricum a fost o partidă reușită și astăzi. Voi pleca cu un sentiment plăcut de pe Arieș. Chiar n-aș fi crezut că mai găsesc locuri atât de sălbatice și nebătute. Doar trebuie să le căutați și să vă bucurați de ele și să nu uitați să le lăsați măcar așa cum le-ați găsit. Au fost două zile superbe de pescuit, de finețe. Am mai învățat unele lucruri. Tot timpul trebuie să vă adaptați condițiilor în care sunt obișnuiți peștii pe locațiile la care mergeți. Să nu uitați să mă urmăriți în continuare pentru noi aventuri.
vă aștept să fiți alături de mine. Până data viitoare, vă doresc numai bine, fir întins, să ne vedem sănătoși! Ăștia sunt peștii.